Asta tutul, astăzi filmez, fac cuvântul chip, da. Unul, tu schimbi multe unul vrei să jucăm. Eu vreau să jucăm la, da, să ne pudesc. Eu joc pe tabletă. Nu e tabletă Samsung, nu știu ce tabletă e. E așa, nu e pot să fie așa. Nu știu, da. Oh. Bă, asta sunt tot, de ce nu... Dă bă la 60, da, e bine la 60. Așa e bine. De păcat e un pic greu, pe tabletă eu am degetul așa medie, nu atât de mari și mici. Asta e problema. Oh, m-am picat, oh. Hai să dăm live, să jucăm așa joc. Am și eu, mai am un canal de YouTube, acolo am zis 11 abonați. Oh, da. Ce m-a dat apoi? Mi-am făcut un vurichiv, că aveți ești tot la canalul meu de YouTube. Pe mine camera la canal de YouTube mi cam așa, ca până în gâzul. La canalul ăla ca până boss, atât. Am două canale de YouTube, unul pe telefon și unul pe tableta, pe tableta acum fac. Așa face mai tânăr și mai bătrân, nu vreau să văd cum sunt bătrân. Stai să faci mai jocul ăsta, toată lumea jucă jocul ăsta. Ce alegi? Asta ce alegi? Și alegi pe bebe sau pe cookie? Ce aleg acolo? Pe tot, pe amândouă. Aveți pe bebe. Oh. Gata. Sunt el sau Would you rather have a random hairstyle or be entirely bald? Vreau să mă duc aici. Look at this dude, look at his hair. Bunul ăsta de bacon. E bun. Ce? Would you rather be way too Să fii tall? lant sau scurt? Îmi place să sunt lant, da. Asta se principiu scurt. Nu tot așa. Dacă zici că sunt normal. Uite așa pot să fac așa și așa. Trebuia să te lasi, uita la fix, dar nu te lasă pentru că nu are și aia mai. Acolo tu lasă femeie înainte. Să ai o fută tutu sau să ai... Sau să o big. Adică să fie o la 15 secunde. Mai bine am o fută sau... Mai bine aleg asta. What? Cum s-a făcut, bă? Toată lumea are la fută. Memile, bă. Ia, asta este. Dar ia 1000 de cookie. Vrea să aveți pe cookie. Nu. Hai să aveți. Nu. Am vrut să zic așa. Am glumit să aveți pe bebe. Acum pot să... Nu. Bă, ce prost sunt. Vreau să aveți pe copii. Hai să-mi enerveze meu, pentru că m-am jucat jocul ăsta și mi enervează că va o fată și dau rubuci. Eu am 0 rubuci. Uitați, stați. Trebuie 5 după placă. Mai bine stă 1000 de făte. Hamburger sau fries și cartofi, gen. Îmi mai mult hamburger. Burger. Așa zicea Celine, burger.
Pe Pixar sau pe prietenii mei. Uite pe prietenii aia. Și pe Ana. Tot prietenii aia. Hai să prietenii mei. Apasă server, dar tot așa, în 2026 nu mai e 6 popular, nu mai e popular 6. Și acum e 22 martie. La 2026. Eat cheese Would you food. rather eat cheeseburger or be Cheeseburger. stuck in detention? I didn't know burger. Okay. I'm so sorry. If you... toată lumea așa. Hamburger, please. Hamburger. Să fie o găină elevantă sau să fie o vacă elevantă. Bă, mai bine aleg pe chicken. Pentru că pe chicken pot să mănânc eu pe ea. Would you rather be an e-girl or shrink Be down e-girl. 75%? Eagle. Să fii foarte mic. Bă, dar ce fate e? Da, asta aduc, apoi. Asta știu, bă, m-am văzut. Ca schimb pe chat ai o văză de bărbat sau de fată, unde alegi tu. Would you rather Acum tu sound să aleg like tot fata, pentru că sunt o fată. Cum adică o fată, bă, ai voce de beat. Nu este, mai bine aleg călul ăsta. Eagle. Try typing in chat to hear your voice. Păi mă zice că scriu pe chat, dar nu pot, nu merge. Mai fac un chip Would you rather și have apat, se vede ce voce avem ca scriu pe chat, că fac. Să am un picior. Bă, eu nu fac, mai bine am mână de banană. Să mănânc mâinile mele și nu mai am mână. Stau cu picioarele atât. Dar tot picioarele sunt mai importante. Would you rather have a homeless man follow Vine you și nevasta în spatele or meu have sau a crying baby follow you? vine o bebe care plângă și vine follow me, adică vine lângă mine. Hai mai bine. Ce-te? O boboară. Scoase 5 rubuci. M-a gândit că dau 5 rubuci. Și acum e nevoie. Să fii gras sau să fii slab. Hai de Rather tot. be fat or be skinny? Mai bine să fii gras. Rather be fat Acolo ce or e? be Nu văd skinny? nimic. Aoleu. Ca să tot fac mai bine să fii slabă. Da, bă. Bă, am uitat că pot să schimb. Uitați, bum. Și acum asta. Și nu mai mă și pe bă ăla, yes! Să nu mai fie... Poate pe ea că nu pot veni din nou. Și mai bine așa, să dau și spawn. Would you rather watch the duck song or complete Ce animal ăla, bă? Ce e acolo jos? Nu văd bine. Da. Bă, ce? Ce dau cu aici? Nu, aici am filmat. Serios, te zic că... Mai bine poți să faci aici? Da. Să adu din nou muzica aia, dacă nu putem. Și am up de Dagon sau am up de... mai bine de Dagon. Ia, da să nu pe Dagon și Angel, pentru că Angel și Dumnezeu. Mai bine și are pe ăsta. Să pică pe... Taco Ray, de prefer. E mult pe Taco! Uitați muzica asta, că am zis eu. De Taco! De Taco! Deci aveți pe nubi sau să aveți pe bacon. Filele mele, pe cine să aveți? Pe nub sau pe bacon? Pe nub. Bine. Sau... Înainte ca jocul ăsta, ca de-abia s-a put, tu jucai și ai ăsta. Și acum, la 2025 sau la 2024, 2026, era ăsta acum. Ăsta e ai. Bacon.
Și aleg bacon, e nou. Nubi e foarte, foarte vechi, Nubu. Foarte vechi. Nu, scuze. Dar ce asta ești noob, nu știi să înțelegi nimic. Să aveți pe acolo scria pe să aveți pe tata sau pe mama. Eu cred că s-a învățat pe tata. Să fii boca sau să fii faimos. Eu nu știu ce înseamnă aia faimos. Adică, mai bine să fiu faimos. Ah, gata, știu ce frumos. Hai mă, fă tu poze. Sunt frumos, bă. Fă și tu o poză. Fă și tu. Fă și tu. Fă și tu. Ăsta parcă se scrie noob. Tu nu. Să fiu... Adică... Adică nu știu ce înseamnă, că nu știu engleză, dar știu. Dar cred că sunt... Sunt eu noob, mai bine să sunt bacon. Ah, să fie bacon, să dau food, adică să dau. Ah, să fie prietenul meu. Let me... Ah, tu să iubesc, mă. Nu mă. Să cac pe Lego și să cac pe căusul ăsta, fac să lava. Pare să cac pe Legos. Cac pe Lego, cât bă eu cac pe Lego. Taci, oh. Dar de ce te doare, că nu e atât de... Minte, bă, jocul ăsta, nu te doare. Uite cum e pe des asta. Să ascult o muzică eleva... Asta, ce muzică e asta? Ei nu știu așa. Bă, cred că eu mai știu muzica asta. Cred că eu jucam în Roblox la 2024, cred că. Nu, la 2025 jucam în Roblox. Nu mai puteam, numai Roblox. Și Brawl Stars. Like the game sau... The game, like the game. Nu se plângă ea și nu dă like. Să fie aici 20 de secunde sau să fac o stică de bere de capul meu. Sau să fie da, mai bine să fac. De ce? Au. M-a picat fisul capul meu, bă. Ah, ăștia sunt prietenii mei. Să aveți pe asta, cred că nu știu ce prieteni. Ah, nu știu ce prieteni, sunt prieteni, uitați numai. Care sunt prietenii mei, am prietenii mei ăsta, adică că aveți pe ăsta chel. Stai, bă! Mă zic că stigă fata aia. Ah. Nu stigă fata, bă. Acum am făcut 13 minute, 13 jumătate minute. Să mănânc cu fasole. Sau din asta. Nu prea îmi place fasolă, dar... Ce fasole? Ah, bă, da, îmi place fasolă. Bă, trebuie să mănânc, să eat, adică să mănânc eu, bă. Să pic pe jos sau să sunt rapid, să sunt Ah, să sunt lent sau să sunt rapid, mai bine să sunt rapid. Oh, sunt Sonic! Bă, fug! Ce e? Ah, tu să asta. Would you rather have a huge head or have a tiny head? Să am o cap mic sau să am o cap mare. Bă, mi-e place să am capul mic. Dar ca de ce sunt și chel? Would you rather fall out of the sky? Get hit by a train? Bă, Sky, vă știți pe jocul horror? Jocul horror pe Sky. Would you rather Nu, că dacă...
Eat. drink good Băi, nu vă să mă pe sau Would să you beau. rather eat toilet paper or drink Să mai să rotten beau milk? lapte. Dar sunt sus. Aleg pe lapte, pe milk. Pa, pa!